Slava lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slava împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Dumnezeu să te binecuvinteze. Cheia pentru a înțelege Scriptura. Și ieri am început să pun această întrebare, de ce exact același Biblie? Dar predici care se opun. Nu mă refer mesaje diferite, mă refer predici contradictorii pe același temă. Și trebuie să înțelegem fenomenul. Să înțelegem fenomenul. Unii sunt prea prins în acțiune, că nu se opresc pentru a avea perspectivă. Unii sunt prea prins de perspectiva care li s-a dat de când s-au întors la Dumnezeu, că nu reușesc să văd altceva și sunt dintr-un anumit punct de vedere limitat. De aceea este important să înțelegi fenomenul. Și are legătura cu ce ne ajută să înțelegem Scriptura. Un lucru care trebuie să realizăm este că Scriptura, Biblia, este o carte spirituală. Biblia zice, oamenii însufletit de Duhul au scris. Deci Biblia, mesajul vine de la Duhul lui Dumnezeu, vine dintr-o realitate care nu este realitatea noastră fizică. De aceea spun, Biblia este spirituală. Pentru că vine de la Duhul lui Dumnezeu. Vine de la Dumnezeu. Deci ea este spirituală. Însă, hai să merg mai departe. Ea este spirituală și ea ne îndreaptă, vrea să ne îndrepte privire, vrea să ne deschide ochii către realități spirituale. E o carte spirituală, da? Și problema este următoarea. Deci, natura cărții, fenomenul e următor. Cartea este spirituală. Noi suntem pământeni sau firești. Și atunci, starea noastră cu care ne naștem și de multe ori creștem până la un moment dat, până se întâmplă ceva, starea noastră este că suntem orb vis-a-vis de realitatea spirituală. Omul este orb. De aceea chiar în Corinteni zice, Dumnezeu a așezat oamenii și apoi zice, ca ei să-L caute, bâșbâind, măcar că nu este departe de fiecare dintre noi. Sigur, oameni care știu, care caută bâșbâind ceea ce e lângă ei, sunt orbi. Mai zic asta din nou. Oameni care caută bâșbâind ceea ce este evident lângă ei, sunt orbi. Un lucru poate să fie lângă pe masă, vă bâșbâi pentru a cauta ceva care e pe masă lângă ei. Când vezi, te duci, nu bâșbâi. Când faci asta, când bâșbâi, sau cum se zice corect în limba română, e pentru că nu vezi și miști mâna până... Deci, asta este adevărul. Vis-a-vis de realități spirituale, noi suntem orbi. Biblia zice, Evanghelia noastră este încă... Uite, ok. Hai să citesc acest text care este cunoscut. Pavel spune în 2 Corinteni 4, versetul 3, zice așa: și dacă Evanghelia noastră este acoperit pentru cei ce sunt pe calea pierzării, a căror minte necredincioasă a orbit Dumnezeul
veacului acesta, ca să nu vadă strălucind ce? Lumină, Evanghelie, slave lui Hristos. Da? Nimeni nu se naște pocăit. M-am născut într-o familie de creștini, asta e un lucru, dar nu te-ai născut pocăit. Tot ne-am născut în starea asta. Tot ne-am născut pe calea pierzării. Nu? Cel care o să spună că s-a născut, cum să zic, s-a născut creștin, nu există așa ceva. Tot ne-am născut pe calea pierzării. Tot ne-am născut orb. Și deci este clar această orbire. Vreau să-ți arăt de unde vine problema. Numărul 1, trebuie să recunoaștem. Nu există un predicator care s-a născut predicator. Nimeni nu se naște din nou la prima naștere. De asta se zice naștere din nou. Naștere din nou. Te-ai născut odată și apoi te mai naști din nou. Te-ai născut după fire, te naști după Duhul lui Dumnezeu. Născut din Duh. Deci, inițial, fiecare s-a născut într-o stare de orbire spirituală. Orbire care se referă la mintea. Da? Zice, dacă Evanghelia este acoperită, adică chiar dacă o predicăm, dar mintea celor pierdut e acoperit pentru ei. Ei nu înțeleg deocamdată. De ce? Mintea lor e orbită. Mintea lor este împiedicată. Să vadă ce? Să vadă lumină. Să vadă lumină. Deci, starea noastră inițială este că suntem orbi la lucrurile lui spirituale. În primul rând trebuie înțeles, asta este capital. Până nu înțelegem asta, nu înțelegem ce urmează. Dar de aici vine, noi toți ne naștem orbi la lucrurile lui Dumnezeu. Acum se întâmplă ceva. Ce anume se întâmplă? Se întâmplă ca și Pavel, ok, hai să mergem. Hai să mergem în Faptele Apostolilor. Bine, nu se întâmplă neapărat la fel de dramatic sau la fel de intens cum este aici, dar învățăm un lucru aici. Faptele Apostolilor 9:1, dar Saul sufla încă amenințarea și ucidere împotriva ucenicilor Domnului. S-a dus la marele preot. Deci, când Saul face asta, el credea că ceea ce face este corect. I-a cerut scrisorii către sinagogile din Damas că dacă va găsi pe unii umblând pe calea credinței, atât bărbați cât femei, să-i aducă legați la Ierusalim. Era plină de râvnă. Farisei cunoștea Scriptură. Cunoștea Scriptură. Însă știi ce nu avea? Nu avea lumină. Farisei aveau Scriptura. Cum de nu l-au recunoscut pe Iisus Hristos? Cel despre care Scriptura vorbea. Chiar Domnul Iisus zice, cercetați Scripturile, că credeți că găsiți viață în ele, dar ele mărturisesc despre mine. Și nu vreți să veniți la mine ca să aveți viață. Deci, ce ne ajută să înțelegem Scriptura? E ceea ce îi lipsea lui Pavel, de exemplu, la momentul ăsta. Ceea ce ne lipsesc pe tot la un moment dat. Când încă nu am fost luminat. Fii foarte atent, fii foarte atent. Biblia zice, pe drum când s-a apropiat de Damas, deodată a strălucit o lumină din cer în jurul lui. A căzut la pământ. Ce lipsea lui Pavel era lumină. Bine, aici este o experiență supranaturală, chiar a văzut o lumină, dar
există și un sensul, să zic, mai profund, este că chiar îi lipsea lumină. De aceea, deși avea Scriptură, mintea lui era orbită și nici nu știa. Mintea lui era orbită să vadă. Și este pe drum și strălucește lumină. Dar interesant, Domnul Iisus în Ioan 9 zice, am venit ca cei orbi pentru o judecată, cei orbi să vadă. Cei care văd să devină orbi. Dar cei care văd, de fapt, nu sunt cei care văd. Sunt cei care spun că văd. Ai. Ok, repede mă duc la Ioan 9. Ai. Ioan 9. Da. Zice așa. Versetul 1. Când trecea Iisus, a văzut un orb. Ok, nu. Lasă asta, pentru că asta nu pot să zic asta repede. Trebuie să merg încet. E prea important. Citim asta mâine, că văd că deja au trecut 10 minute. Ce trebuie să reții de astăzi? Nimeni nu s-a născut pocăit. Da? Nimeni nu s-a născut. Da? Ne naștem, suntem orbi la lucrurile lui Dumnezeu, până la punctul unde Dumnezeu ne luminează. Dar nu se oprește aici. Sunt în niște etape. Da? Dar deja reține asta. Da? Cel care îți spune, nu, eu că din burtă vedeam lumina. Nu, frate, de ce minți? Da? Am rătăcit toți. Unii rătăcirea lor a fost scurtă, ca de mici au fost expus la adevărul și l-au primit, alții rătăcire mai lungă, dar toți ne-am născut orbi la lucrurile lui Dumnezeu. Asta trebuie deja înțeles. Continuăm mâine. Dumnezeu să te binecuvinteze.